Salutare dragilor și bine v-am găsit la un nou vlog marca #brocoding. Eu sunt Alex și astăzi începem din atelier, nu începem de la mine de acasă sau din mașină. De ce? Vă spun imediat. Pentru că mai întâi ne puteți găsi pe TikTok, Instagram, Facebook. Să vedeți aici exact ce facem și ce nu facem în timpul săptămânii, cât nu postăm pe YouTube, dar pentru că avem în spatele camerei un BMW E92 la care vom înlocui sistemul de frânare complet. Și vreau să fiți alături de noi pentru că ne-am cumpărat o sculă nouă și noi până la urmă și vrem să o testăm pe butuci să vedem cum curăță butucii și pentru că avem o masă întreagă de piese pe care le vom înlocui la acel E92. Pe lângă sistemul de frânare, lucruri importante care fac frânele să nu mai bată. Știți prea bine că frânați și vă bate volanul și nu știți de ce. Ziceți, domne, am schimbat frânele săptămâna trecută, bate volanul, am schimbat. Noi o să vă arătăm de ce. În principiu vă arătăm defectul, pentru că nu întotdeauna acela este defectul, dar în cazul mașinii de afară, acesta este. Pe lângă asta vom filma ca și până în ultimele 3 vloguri, voi filma eu sau colegul meu sau trepiedul sau mai nou am investit într-un ham, am investit în microfoane pentru că mi-ați scris și ați cerut treaba asta. Așa că hai să dăm drumul la vlog, hai să vedeți un point of view adevărat și să vedem cum băgăm mașina și ceasă. Și pentru că v-am promis un nou mod de a filma, acum vom filma point of view. Deci o să vedeți exact ceea ce văd și eu și o să lucrăm împreună și de aici, din point of view, bineînțeles, o să schimbăm cadrul. Ideea este că avem acest E92 cu motorizare N47 la care vom înlocui sistemul de frânare. Uite și cățaua, ce frumos stă. Uite-l și pe Alex cum se bagă în mașină. Deci avem cam tot ceea ce este necesar și o să avem cadre în care o să vedeți exact ceea ce văd și eu. Până una alta, vă las cu un cinematic la intrarea mașinii în atelier. Gata și mașina în atelier, băgată cum trebuie, frumos. Ați văzut și un cinematic cum se văd discurile prin jante. Și Alex, colegul meu, acum o să desfacă roțile. Alex, îți dau o țavă? O țavă pe spate, ai grijă să nu-ți rup spatele. Îți strânse, a? Ia. Aoleu. Bun, deci o să vă las cu un time-lapse, lips, sau că m-ați corectat acolo că nu-l pronunț bine. Nu știu, frate, să pronunț, îmi pare rău, nu știu să pronunț bine. Și ne vedem cu roțile date jos. Gata și time-lapse-ul. Urcăm mașina sus pe elevator și vreau să vă arăt în ce situație se aflau discurile de pe mașină. Și o altă situație, nu știu dacă ați văzut, ne-am chinuit foarte tare să dăm jos roțile din cauza că cei care au înlocuit anvelopele la vulcanizare nu au curățat butucii. Și noi vă sfătuim să-i curățați pentru că dacă faceți o pană undeva în drum, s-ar putea să rămâneți și să vă uitați la ea. Uite ce mizerie era și ce rău arătau discurile de frână. De asta vom înlocui sistemul complet de frânare și vom face lucrurile ca la carte, sau cel puțin așa sperăm noi. Așa că stay tuned și hai să-i dăm drumul la lucrare cu toate elementele necesare. Am întors și camera, să nu ziceți că nu mă vedeți în video și în ceea ce fac, pentru că trebuie să mă vedeți și pe mine. Ideea e în felul următor. Colegul meu Alex deja se apucă să desfacă în partea din spate. Eu o să mă apuc să desfac la partea din față, pentru că o să mai înlocuim și brațele și bieletele antiruliu. Dar înainte de orice o să mă apuc din point of view să dau cu spray de rugină, de așa mai departe, pentru că vreau ca fiecare
șurub și element să se desfacă cum trebuie. Și atunci curăț, dau cu șpei de rugină și fac lucrurile cum trebuie. Întorc camera, pun telefonul în suportul meu de aici și vom filma point of view. Hai să-i dăm drumul și să facem lucrarea lovely. Gata, dragii mei, am întors și camera să fie cu fața spre mașină din punctul meu de vedere, point of view, și vreau să vă arăt aici că avem etrerul, avem carenajul pe care o să demontăm tot ce ține aici, spray-ul bineînțeles de rugină. Colegul meu Alex aici în partea din spate curăță, desface etrerul, face lucrurile ca la carte cum trebuie. Eu la rândul meu mă duc în față să fac același lucru. Până una alta, eu o să țin telefonul cu voi aici, point of view, și o să vă arăt cum facem lucrarea. Sper să vă placă modul ăsta de filmare, pentru că vreau să îl implementăm și să îl aducem să-l băgăm în modul ăsta de lucru al nostru, de lucru ca lumea, lucru de calitate, lucru bine făcut sau cum vreți voi să-i zicem. Da, hai să vedem. Point of view, țaca-țaca, țichi-țaca. Ceea ce vreau eu să vă mai spun este că pe lângă ceea ce desfacem, o să mai înlocuim și un bec la mașină, dacă contează așa de mult. Dar oricum, ca să facem lucrarea cum trebuie, să înlocuim brațele, față mari și așa mai departe, trebuie să dăm carenajul jos. Ca să dăm carenajul jos, luăm tubulara, optul și începem lucrarea. Ia să vedem. Vreau să vă spun de ce de ce am luat decizia să demontăm carenajul. Păi din din trei motive de fapt. Unul la mână, pentru că șurubul la brațul față mare se află aici, da? Sper că îl puteți vedea cum filmez eu acum point of view. Bun. Deci trebuie să avem acces complet la el. Asta e unul la mână. Doi la mână. Așa este corect să se facă operațiunea. Trei la mână. Când schimbăm becul, trebuie să demontăm capacul de la far din partea de sus de aici, după care când lucrăm la sistemul de frânare, nu știu, avem loc, ne simțim mai bine. Deci până una alta, iară vă las cu un pic de muzică până desfac sistemul de frânare și revin cu sunet către voi. Bun. Bun. Am și demontat, am făcut lucrarea cum trebuie. Avem aici butucul, rulmentul efectiv al mașinii, da? Avem metrier, plăcuțe, avem cam tot ansamblu de pe față deschis, practic. Puteți vedea brațul, puteți vedea telescopul, bieleta antirulul care are un joc incredibil, eu cum face, nici n-are rost să povestim de face ca așa. Bun, și avem sistemul de frânare. Acum predau camera la colegul meu și el o să mă filmeze cum o să curăț aici, cum schimbăm tot sopopopoc, după care o să ne mutăm pe spate unde o să filmeze el. Ce mai avem de făcut aici? Mai avem de demontat brațe, mai avem un picuț de demontat, dar facem lucrurile cum trebuie. Așa că începem cu demontarea brațului, după aia cu montarea lucrurilor din ansamblu exterior. Hai!
Primul braț pe care îl avem, îl și puteți vedea în video, e rupt complet, bucșa complet ruptă. Se poate vedea aici. Pac, pac, pac. Și în momentul în care mașina frâna, ia fi atent cu ce se întâmplă. Hopa! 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 America, Europa! Bun. Râdem, glumim. Brațul ăsta îl dăm deoparte aici, la piese înlocuite. Mai avem bieleta antiruliu de demontat, pe care o demontez acum cu 17 și 16 contră, cu inelare, clichet, pe care mă duc să le și iau. Așa. Dar între timp mă duc să dau drumul la cățaua mea în curte, pentru că din curte înăuntru. Pentru că știți că eu iubesc câinii și câinii mă iubesc pe mine. Ia uitați-o cum intră. Maia, fă o schemă. Fă o schemă, Maia. Maia, fă o schemă la oameni, hai. Hai. N-are chef de scheme. Am vrut să o pun să fac o schemă, dar nu vrea. Bun, deci, hai să luăm 17 și 16 aici. Sau 18, mă? Nu cred. S-au pus la locul ei să doarmă acolo, în Adidas, uite. Bun. Perfect. Hai să demontăm și bieleta antiruliu. Bun. Bieleta antiruliu, vă spun de pe acum, era pilaf. Perfect. Gata. Gata și cu demontarea. Urmează să facem montajul, care este cel mai frumos și cel mai important și cel mai lucru bun, nu știu cum să zic. Hai să scot și plăcuțele astea obosite de aici. Rău arată și plăcuțele, vezi? O ruginit. Așa că, din momentul ăsta, întoarcem cadrul și Alex ne va filma. Am întors cadrul așa cum v-am promis și acum pregătesc peria. Și hai să vedem că peria asta e un lucru foarte important în a face lucrurile cum trebuie. Pentru că vom curăța cu ea butucul de la roată pe care vine montat discul. Așa că hai să... Opa, bă, Alex, bă, ce se întâmplă? Hai să vedem. Ha? Merge ceva? Merge ceva, ha? Sau nu o folosim noi bine? Eu zic că o folosim bine. Că o cam curățat, așa-i? Ia. Ce părere ai? E ca strungul. Nu mai bine puneam strungul. Luam ăla, îl puneam în strung și gata. Bă, da, mulțumit. Serios, o luat frumos. Nu știm cum funcționează, că ea zice că o pui în pistol, dar se pare că nu apeși. O ținită, ui. Ceva de genul ăsta. Și o lași pe ea să-și facă treaba, vezi? Ia ui. Ha? Acum e acum. Da, tată. Strung. Deci asta iasă ca în strung. Dacă îl ții drept, perfect. Și la jantă, la fel. Că e foarte important, hai să vedem ce se întâmplă și la jantă, că degeaba pui roțile cum trebuie și janta e... Ia. Da, așa trebuie să iasă o lucrare ca lumea. Janta perfect curățată, butucul ăsta perfect curățat și, bineînțeles, sistemul de frânare nou, adică discul nou. În momentul în care toate suprafețele astea sunt plane și perfecte, nu poate să mai existe problemă de bătaie. Eu am pus geanta acum în cap, dar să știți că nu atinge betonul, că e foarte gros talonul, da? Să ține minte treaba asta. Bun. Următoarea operațiune ar fi ungerea butucului, curățarea culisantelor și montarea ansamblului, după care brațul. Așa că vă las cu un cinematic sau mai bine cu un time-lapse să vedeți exact cum montez totul aici.
Big up! Update la situația actuală, update-ul fiind că pe partea stângă, partea șoferului, lucrarea este gata, încheiată cu succes și eu o să întorc camera să vă arăt pe colegul meu aici. Partea stânga față și pe partea dreapta spate, dacă să le arătăm și la oameni, dreapta spate. Dreapta spate, da, că fața am făcut-o. Întorc camera și vă arăt un pic exact despre ce e vorba. S-a înlocuit bielet antiruliu, braț față mare sau superior, am înlocuit discuri, plăcuțe, am curățat-o cu spray de acetonă, am izolat totul cu spray ceramic și am făcut lucrarea să fie exact așa cum trebuie. În altă ordine de idei, piesele vechi sunt jos, eu le strâng și le voi pune la loc. Da? În altă ordine de idei, în partea a doua, îl avem aici pe colegul meu Alex, care la rândul lui desface tot ce este necesar pentru a face, exact, pentru a face montajul corect și pe partea dreaptă, bineînțeles, doar că nefilmată. Pe partea dreaptă spate avem sistemul deja de frânare înlocuit ca la carte, dar pentru voi ne vom muta pe partea stângă pentru a-l filma și a vedea exact cum se face. Iar acum o să vă las un cinematic cu sistemele de frânare. Iubitori de automobilism, mașini, mecanică și voie bună și veselie, ați văzut partea de față, v-am arătat și cinematic cu partea de spate, dar acum vă arată colegul meu Alex cum se face lucrarea pe partea de spate. Și de ce vă arătăm cum se face lucrarea? Pentru că trebuie să vedeți exact fiecare operațiune, așa că eu mă întorc cu camera către el și el o să vă mai explice 2-3 lucruri ca voi să le aveți, să vi le notați în caz că vreți să faceți lucrarea asta acasă. Așa că hai să dăm turnaround. Ne-am apucat și pe partea din spate să le arătăm la oameni cum se înlocuiește sistemul de frânare complet. Mașina este foarte ruginită, de preferat e de verificat tot timpul când este foarte ruginită mașina, trebuie verificat etrierele. Verificat dacă strâng sau dacă sunt foarte ruginite cilindrele din interior. Uite, de exemplu, cum e aici. Mașina aici este așa? foarte, e ruginit foarte, ceva, nu? foarte ruginită. Da. Și Dar pe lângă că e ruginit, ce se întâmplă? Se blochează. Se blochează și când se blochează, este păcat să punem, uite, exact da, ce ziceam. uite, exact ce ziceai, uite, exact asta e să fac acolo în focus. A, uite ce rugine. Tu o să cureți frumos, nu? Tot vine curățat. Curăți frumos, cu lisante. El când l-am tras, o mers ușor. Da, asta rezultă faptul că nu era blocat. Exact. Îl punem aici pe braț. Curățăm foarte bine aici unde calcă plăcuțele. Perfect, perfect. Demontăm discul ăsta ruginit, verificăm starea saboților. Bun. În principiu, dacă este necesar, se înlocuiesc și saboții pentru frâna de mână. Dacă nu este necesar, curățăm și montăm doar discul cu plăcuțele. Blană, hai să-i dăm un cinematic cum desfaci tot ce pregătești. Dacă puteți observa încă o chestie la mașina asta, cineva a înlocuit plăcuțele recent pe discurile astea. Ce înseamnă? Vai de capul meu, uite-te cum arată discurile. Când pui plăcuțe noi pe discurile. Stai că pe cameră se vede una, dar în realitate zici că le-a luat cineva în strung, o încerca să le... Asta înseamnă că ți-ai bătut joc de banii tăi. Adevărat. Cum se zice la noi la România. Aici la noi la România. O să curățăm din nou butucul cu perea noastră minune pe care am achiziționat-o de curând și o să facem lucru impecabilos. Că avem și pistonaș acum curat, făcut cum trebuie, butuc făcut cum trebuie și saboții de frână curățați, că au fost rugini acolo în discuri, ia să vedem, pot focaliza, da. Viață mai au saboții, sunt ok, n-ar fi o problemă, chiar asta zicea Alex. În rest, totul este stas și ca la carte. Alex mai curăță cu perea de sârmă
frumos tot ce îi, pe partea cealaltă a făcut exact aceeași operațiune, doar că nu am mai filmat-o, că filmam eu partea de față. Așa că îi dăm drumul, montăm, demontăm, uite cum curățăm frumos fiecare operațiune manual sau cu filetanta, pentru că Și trebuie cu să filetanta, facem... și cu asta, și cu fiecare care încape cum Exact. La sfârșit, înainte să punem roata, curățăm butucul la jantă și cazul este rezolvat. Venim cu etrierul, frumos, șuruburile le avem aici, strângem, punem siguranța, degresăm și Exact. terminăm lucrarea. Perfect. Case closed. Da. Și nu înainte să punem roata, să curățăm butucul din jante de aici, pentru că avem exact aceeași problemă ca și pe față. Ia uite. Uai, ce urât e. Bun. Am terminat pe partea asta lucrarea, am degresat frumos, am montat siguranța, am strâns frumos, plăcuțe, disc, tot cum trebuie. Bă, Adun lucrare și ca la cârpa de aici carte. de jos. Da, cârpa, da, dar oricum noi ce facem? Măturăm întotdeauna înainte să brosul, mai bine prevenit. coborâm mașina, corect. Frumos. Beautiful caliper replaced brake, my friend, you are ok. Așa că, dragii mei, întorc camera să mă vedeți. Dat fiind faptul că am făcut frânele pe stânga, dreapta și stânga față, stânga spate și dreapta spate, mai urmează să continuăm lucrarea pe dreapta față. Unde Și ce mai facem pe dreapta unde față? facem bine, schimbăm un bec, punem un bec de xenon, da? Ăsta e becul de xenon. Eu o să pun telefonul acum la mine în pouch-ul ăsta de point of view și nu o să fac un film din ăla cum ați vrea voi să fie după 12 noaptea. O să continui să montez în partea dreaptă, să fac lucrare. O să-i dau drumul la un timelapse din pouch-ul ăsta. Uite cum am și murdărit aici, cred că. Și una peste alta, hai să vedem cum iasă lucrarea la final. Big up! Și mi-ar prinde bine niște botox, dar povestim după aia. Cred că mă și vopsesc blond Alex în cap, să știi. Serios? Acum? Da. Acum de primăvară, când iață soarele. Adevărat. No, hai cu timelapse-ul. Gata, brothers and sisters. Am montat aici cu colegul meu Alex la microfon. Partea mecanică. Acum, înainte să punem carenajul, mai Ce avem de facem? înlocuit becul. Becurile. Care becul nu se înlocuiește foarte simplu. Că lumea zice, bă, hai că am și eu, schimbă-mi un bec. Cât e un bec? No, ce? Point of view, vedeți cum După îl aia văd eu trebuie să desfaci. pe Ca bulac să de aici, schimbi de becul la mine. aici, trebuie să desfaci. Să dai roata jos, să dai carenajul jos, să dai capacul de far jos, să scoți becul afară. Îi ceva operațiune. Îi ceva, da. Îi ceva manoperă, așa-i? Îi Mașină dai- pe elevator sau pe crichi cam greu. Lucrarea asta. Pe click e rău tare. E rău tare, da. Deci, mașină pe elevator, are Alex dreptate, bine ce vă zice. Vezi? Deci până nu dai carenajul jos, complet de aici, da? Și de dedesubt tot ansamblu, nu poți să scoți capacul care e prins cu șuruburi, cu T20 în carcasa farului. Alex acum îl dă jos, eu scot telefonul din point of view și vă filmez exact lucrarea. Gata, veni și cu becul, cu ozramul, adevărat. Ia, hai să vedem. Zang bang. Hopa, America, Europa. Bă, altceva, mă, ozramul ăsta, mă. Mi cam peste mână, că lucruri cu mâna stângă. Nu știam de ce. Cu stânga De lucri? ce merge așa rău? E cu, Bă, să fiu al e dracu. cu Bun. stânga. Cu dreapta Deci, mergea mai repede. una și cu una face doi.
curățăm discul, montează Alex carenajul, montează capacul, nu vă mai arătăm să nu vă plictisim și ne vedem, vedeți voi că ne vedem. Asta urmează, că v-am spus acolo că ne vedem cu ce urmează. Cu asta. Foarte important, Alex, nu? Da. Butucii, hai să facem butucii la jante. Mai avem de tras lichidul, de pus roțile sus, mai am de curățat încă 2 jante, dar nu vă mai arăt că vă plictisește. Și ce facem? Merem să o spălăm după aia, nu? Da. O spălăm impecabil, că așa ne place nouă să le predăm, după care cinematic la final cu ce a ieșit. Hai să-i dăm să curățăm roțile, ne vedem cu ele puse sus și ne vedem. Hai! Degresăm butucii, îi ungem butucii, pardon, discurile și avem și toate 4 jantele curățate. Ia uite, impecabil în fiecare butuc, da? Ia uite, perfect. Prima am făcut-o cu voi. Așa că mai am de șters discul celălalt, după care o să iau roțile să le pun sus pe mașină. Una peste alta, dragii mei, am făcut lucrarea exact cum prevede regulamentul sportiv. Am verificat ulei, antigel, am înlocuit lichidul de frână, l-am tras din vas, am făcut lucrurile exact așa cum trebuie, roțile strânse, curățate tot. Ceea ce urmează și cum ne place nouă să ne punem amprenta este scoatem mașina și mergem să o spălăm, deoarece este murdară și nouă ne plac lucrurile curate. S-a prăfuit și jantele mai tare pentru că le-am curățat și atunci ne place ca lucrarea să iasă ca la carte. Avem și cățaua aici care face o schemă, nu știu dacă puteți să o vedeți, că se scarpină când pe stânga, când pe dreapta. Și noi ne vedem cu un cinematic, cu mașina spălată, curățată, făcută ca la carte. Așa că stay tuned și ne vedem la final. Dragii mei, am ajuns și la finalul vlogului de astăzi, un alt fel de vlog, bineînțeles, așa cum v-am obișnuit și doresc să-mi scrieți acum în comentarii dacă v-a plăcut sau nu v-a plăcut vlogul de astăzi, dacă calitatea video a fost bună, dacă calitatea sunetului a fost bună, dacă muzica a fost bună, dacă stilul de prezentare, pentru că pe mine mă interesează foarte mult ca să știu ce fel de vloguri să fac în continuare și cum să procedez față de voi, urmăritorii noștri, pentru că este important și acest aspect. Până una alta, am gătat mașina, am terminat lucrarea de finalizat, a ieșit ca la carte, iar pentru final o să vă las un cinematic marca #Brocoding. Așa că stay tuned, big up și aveți aici 1, 2, 3, toate site-urile de social media unde mă puteți găsi. Big up!